rămânem la aceeași formulă, multe echipe vor schimba. Păi, dacă dumneavoastră nu știți, cine știe? Partidul schimba. Nu m-am gândit la acest aspect, sincer. În general, nu mă știți așa, în general, eu nu sunt adeptul schimbărilor pe bandă rulantă. În general, sunt adeptul schimbărilor, mai ales cu cât echipa merge bine. Câteodată merge, are rezultate, s-a legat cât de cât. Nu intenționez, nu mi-a dat prin cap deocamdată să schimb un jucător. Și să mai duceți o corecție? Asta poate să fie eventual o variantă pentru a te proteja în cazul de perioada de știu, pe plăful și dacă te dă să o străini sau Doamne ferește doi, rămâi în aia. Și pe care poziție, dacă ar fi în cazul ăsta extrem? Nu că m-am gândit. Că așa e foarte complicat, pentru că oricare să te accidentează, teoretic ai o problemă pe poziția respectivă. Nu? Că de-aia am luat așa. Nu știu ce să zic. Nu știu, dar s-ar putea. Nu știu, asta m-am gândit așa ca idee să ne protejăm pe treaba asta, dar nu, nici o secundă nu am gândit să schimb un jucător până la momentul de față. Dacă mă gândesc mâine, e altceva, dar acum 100% nu m-am gândit la așa ceva. De ce? Până la urmă, jucăm bine, atmosfera e bună, cu plusuri, cu minusuri, dar oricum una peste alta, noi suntem pe plus, zic eu. Nu? Și atunci nu văd motivul în care să schimb unde trebuie de a schimba. În plus, ce fac? Muncesc 3 luni ca să-i studez și după aia îi dau afară și o iau de la început. Nu mi se pare foarte firesc. Și dacă alții au făcut greșeli în presezon și au avut jucători care nu au dat randament, e problema lor. Nu e a mea. Corect. Vă mulțumesc foarte tare!